Bucovina Rădăuți a luat cu asalt poarta oaspeților încă din prima repriză, dar Andrei Pascal s-a opus deschiderii scorului la șuturile trimise de Ungurianu, Cerlincă, Stoian și Dănilă. Apărarea fălticeneană a cedat în cele din urmă în minutul 80. Cerlincă a centrat de pe partea dreaptă, iar Ionesi a înscris cu latul din 6 metri pentru scorul final de 1-0. În etapa următoare, Șomuz Fălticeni va avea un meci de totul sau nimic vineri de la ora 18 pe teren propriu cu FC Botoșani. O zi mai târziu, Bucovina Rădăuți va juca la Focșani. Într-un alt meci al etapei a 28-a din Liga 3-a, Foresta Suceava a câștigat cu scorul de 2-1 pe terenul formației Ceahrăul Piatra Neamț. Galbenverzii au fost conduși la pauză, dar au întors rezultatul în repriza secundă prin golurile marcate de Căinari și Martin. În următoarea etapă, penultima din acest sezon, Foresta va primi sâmbătă de la ora 18 pe stadionul Areni vizita liderului Gloria Buzău. În celelalte meciuri programate la sfârșitul săptămânii trecute în seria 1 s-au mai înregistrat următoarele rezultate: CSM Pașcani Casei Târgu Secuiesc 2-3, CSM Runicu Sărat FC Botoșani 2-1-0, Știința Miroslava Metalul Buzău 0-0, Oțelul Galați Sporting Liești 1-1 și Gloria Buzău CSM Focșani 2-1. Sănătatea Darabani a stat.